Bun venit la o nouă explorare aprofundată. Azi ne uităm la o figură absolut uriașă a teatrului din secolul 20, Jerzy Grotowski. Într-adevăr. Avem în față niște materiale care urmăresc viața, dar mai ales știi evoluția lui artistică, conceptuală, o adevărată odisee. Da, o odisee, bun termen. Pentru că vom parcurge o călătorie destul de spectaculoasă. De la un regizor inovator, să zicem, în teatrul mai tradițional. Da. Până la cercetări care pur și simplu transcend ideea de spectacol pentru public, ajungând la ce a numit el arta ca vehicolu. E mult de despachetat aici. Exact. Misiunea noastră, deci, e să distilăm esența acestor transformări. Să încercăm. Perfect. Hai să începem cu începutul. Prima etapă, numită adesea teatrul ca spectacol. Ce însemna asta mai exact? Sună destul de standard, nu? Da, la prima vedere sună standard, dar Grotowski dădea o nuanță specifică. Este, în esență, abordarea unde totul, actorii, spațiul, luminile, sunetul, totul e orchestrat pentru a crea o viziune, o poveste, un montaj. Ok. Dar și aici e cheia. Montajul ăsta se naște în percepția spectatorului, nu pe scenă neapărat. Interesant. Deci creația se finalizează în mintea celui care privește. Exact. El sublinia mereu asta. Spectacolul e în spectator. Arta ca prezentare, cum îi mai zicea. Scopul e impactul asupra publicului. Fascinantă distincție. Și cum a aplicat el asta la începuturi? Vorbim de anii 50-60, după studiile la Cracovia și Moscova. Da, exact. Deci termină studiile și în 1959, un an important, împreună cu Ludwig Flassen, care era un critic și teoretician foarte important. Da, Flassen. Înființează la Opole un teatru micut, Teatrul celor 13 rânduri. Numele deja sugerează intimitatea. 13 rânduri, foarte specific. Acolo au început experimentele. Montau texte de avangardă Cocteau, Mayakovsky, dar și clasici, însă revizitați adital. Cain de Byron, Sakuntala după Kalidasa, Strămoșii de Mickiewicz. Clasici polonezi, deci. Fundamental, da, dar abordați într-un mod complet nou. Și căutarea asta s-a intensificat, bănuiesc, nu s-a oprit acolo. Categoric nu. În 62 schimbă numele în Teatrul Laborator. Și ăsta nu e doar un nume, e o declarație. Un manifest, practic. Exact. Devine un spațiu de cercetare intensă. Pe actor, pe relația scenă-sală. Aici apar spectacole grele. Cordian, Acropolis, după Vyspiansky. Acropolis, am citit despre el. Cel cu referințele la lagăre. Da. Un spectacol care a evoluat mult, în mai multe versiuni. Cutremurător. Deja era clar că Grotowski nu căuta să ilustreze texte, ci să creeze evenimente scenice, viscerale. Apoi a venit Faust, după Marlowe, în 63. Iar în 65, mutare la Wrocław, care cumva a devenit sinonim cu Grotowski, nu? Absolut. Wrocław a devenit epicentru. Mutarea coincide și cu o maturizare a viziunii din prima etapă. Aici face prințul Constant. Cu Richard Cieslak. Exact. Rolul acela legendar. A devenit emblema metodei lui de lucru cu actorul. Apoi, între 68 și 69, Apocalipsis cum figuris. Care nu mai avea la bază un text dramatic clasic. Nu. Era o compoziție originală, pe teme biblice. Mulți o consideră apogeul lui regizoral în sensul clasic al termenului, dacă vrei. Și în paralel cu toate astea începe să fie cunoscut și internațional. Cunoscut e puțin spus, explodează. Invitația lui Peter Brook în Anglia, la Royal Shakespeare Company, în 66. Wow, Brook! Apoi Paris, la Teatrul Națiunilor, momente cruciale. Lumea teatrului descoperea ceva complet nou, radical. Și cartea lui Barba? Da, în 68, Eugenio Barba publică Spre un teatru sărac. Asta a avut un impact imens. A diseminat ideile lui Grotowski global. Chiar dacă termenul ăsta, teatru sărac, e uneori înțeles cam simplist. Apropo de teatru sărac, materialele noastre zic ceva interesant. Că actorul lui Grotowski aduce aminte de idealul lui Artaud.
Da, actorul acela total sacrificial. Exact. Dar și aici e ciudat, specifică foarte clar că nu a fost o influență directă. Cum vine asta? Cum a ajuns la ceva similar, dar pe cont propriu, aparent? E o nuanță foarte importantă și o întrebare bună. Se pare, și sursele insistă pe asta, că Grotowski și-a elaborat propria metodologie a antrenamentului psihofizic, eliminarea blocajelor, calea negativă, cum îi zicea el. Adică nu înveți să faci, ci elimini ce te împiedică. Exact. Elimini obstacolele spre autenticitate. Și se pare că a făcut asta înainte să cunoască în profunzime scrierile lui Artaud despre teatrul cruzimii. Deci nu l-a citit pe Artaud și apoi a aplicat. Nu pare să fi fost așa. Convergența lor vine mai degrabă dintr-o direcție comună de căutare. Amândoi voiau să curețe teatrul de artificii ce numea Grotowski, ironic, teatru bogat, cu decoruri, costume elaborate. Da. Pentru a ajunge la esența întâlnirii actor-spectator, la o prezență actoricească de intensitate maximă, un act de autodezvăluire. Deci focusul pe actori era deja acolo, fundamental pentru Grotowski, independent de Artaud. Înțeleg. O căutare similară a esenței, dar pe căi diferite. Foarte interesant. Și tocmai când părea că metoda asta, teatrul sărac centrat pe actor, ajunge la apogeu. Și la recunoaștere mondială? Exact. Grotowski face o cotitură. Sursele zic de o călătorie în Orient pe la 1970. India, Kurdistan, și după asta decide să nu mai monteze spectacole noi. Pur și simplu. Ce s-a întâmplat? Aici intrăm în etapa a doua, o perioadă fascinantă. Teatrul participativ sau cercetările parateatrale? Parateatrale. Da. Într-adevăr, după călătoriile acelea, ceva se schimbă fundamental în perspectiva lui. Sigur, teatrul laborator încă prezenta spectacolele vechi în turnee Germania-SUA, între 70 și 74. Deci nu s-a oprit brusc. Nu brusc. Și Grotowski mai ținea cursuri pe arta actorului la Wrocław în 75. Dar focusul s-a mutat. A renunțat să mai creeze spectacole noi, bazate pe texte, și a început să exploreze ce numește el parateatru. Și ce însemna parateatrul ăsta? Însemna dizolvarea graniței actor-spectator. Nu mai era vorba de a privi actori pe scenă, ci de a crea experiențe colective, stagii, proiecte speciale, unde oameni din afară, non-actori, erau invitați să participe activ. Deci nu mai erau spectatori pasivi. Deloc. Adesea se întâmpla în spații neconvenționale, în natură. Era o explorare a întâlnirii umane directe, a ritualului social, a dinamicii de grup. Deci de la revelația actorului în fața publicului la o experiență împărtășită. Comunitară. Exact. O deplasare de accent majoră. Și înțeleg că tot atunci, în perioada asta de experimente participative, începe să se contureze o altă idee, poate și mai radicală. Da, aici apare germenele conceptului de artă ca vehicul. Aici face Grotowski o mișcare fundamentală, aproape o inversare a logicii teatrului. Cum adică? Păi, dacă în arta ca prezentare, adică teatrul ca spectacol, montajul se năștea în percepția spectatorului, Da, am stabilit asta. în arta ca vehicul, accentul se mută complet. Procesul esențial, transformarea adică, are loc în interiorul practicanților, al artiștilor pe care el o să-i numească mai târziu actanți. Deci nu mai contează publicul? Nevoia unui public extern devine secundară, uneori chiar irelevantă pentru scopul urmărit. Practic, decuplează actul performativ de nevoia spectatorului. Wow! Devine o tehnologie interioară, un scop în sine pentru performer. Și căuta precedente pentru asta în practici străvechi, în ritualuri, unde scopul nu era artistic în sensul modern, ci ținea de transformare, de conectare. La alte niveluri de realitate, poate. Cam așa ceva. E o schimbare de paradigmă uriașă. Clar. Și asta ne duce spre etapa a treia, teatrul surselor. Asta e undeva între 78 și 82. Da, aproximativ. Și implică iar călătorii, cercetări pe teren, Mexic, Haiti, Nigeria, India. Ce mai căuta acum, după ce abandonase spectacolul și experimentase cu parateatru? Căuta ce numea el sursa tehnicilor tradiționale. Dar atenție, nu era un antropolog clasic. Nu colecționa exotisme. Nu făcea un muzeu de ritualuri. Nu. Încerca să identifice elementele fundamentale, transculturale,
ceea ce precede diferențele, cum spunea el, în practicile performative, ritualice, de vindecare din diverse culturi. Voia să ajungă la un fel de... Structuri arhetipale, Da, exprimate prin corp, voce, ritm. Etapa asta e descrisă ca fiind foarte introspectivă, aproape solitară pe alocuri. Explora ce poate face omul cu propria interioritate, cu simțurile, cu atenția, cu relația corp-mediu. materialele menționează niște direcții specifice. Simțurile și obiectele lor, circulația atenției, sună aproape tehnic. Era o explorare foarte fină a proceselor perceptive, energetice, curentul întrevăzut când ești în mișcare, corpul viu în lumea vie. Da, da. Dar Grotowski era conștient și de un risc, acela de a rămâne blocat în explorarea asta a forțelor vitale, corporale. El numea asta planul orizontal. Și care era alternativa? Voia să tindă spre o deschidere verticală, spre o dimensiune superioară, transpersonală. Însă, etapa asta a fost întreruptă. Brutal. Legea marțială din Polonia. Exact. Decembrie 1981. Grotowski era plecat din țară. A ales exilul. A emigrat în SUA în 82. Unde a predat? La Columbia? Da, a primit azil politic, apoi inițiat un proiect nou în California la Irvine, Objective Drama. O perioadă de redefinire forțată, dar ideile lui au început să circule și în mediul academic american. Și Teatrul Laborator din Wroclaw? A fost închis oficial de autorități în 1984. Sfârșitul unei ere. Trist. Dar exilul ăsta a dus, paradoxal, la ultima etapă majoră, cea în care arta ca vehicul devine totul. Mutarea în Italia, la Pontedera, în 86, Așa e. A găsit acolo un context ideal, cred, pentru a-și dedica ultimii ani exclusiv acestei direcții. Invitat de Roberto Bacci și Carla Polastrelli. A fondat The Work Center Georgi Grotowski. într-un loc retras, Valicele. Exact. Acolo, împreună cu colaboratori cheie, cum ar fi Thomas Richards, Care a devenit foarte important, nu? esențial, mâna lui dreaptă și moștenitorul desemnat al acestei linii de lucru, împreună cu Mario Biagini. Acolo s-a concentrat Grotowski pe dezvoltarea practicii artei ca vehicul. Și cum arăta munca asta? Mai concret. Era un fel de școală? Nu o școală în sensul clasic, de formare pentru o carieră. Era un laborator permanent, erau selectați tineri performeri pentru stagii foarte lungi, minim un an, adesea mult mai mult, Și lucrau intensiv. extrem de intensiv. Dar scopul nu era producția de spectacole pentru public. Paradoxal, tocmai pentru că miza era procesul interior, Grotowski insista pe nevoia unei structuri și mai riguroase decât în teatru. Mai precisă, mai repetabilă. Da. El numea aceste structuri performative acțiuni. Fără o acțiune detaliată, început, mijloc, sfârșit, definite tehnici, energetic experiența interioară risca să devină haotică. Deci structura era plasa de siguranță, Într-un fel, da. Și vehicolul însuși. Actorul tradițional devine aici performer în arte rituale, angajat într-o disciplină foarte complexă. avem un citat aici, care încearcă să surprindă experiența asta, zice Grotowski, când începem să captăm calitățile vibratorii, dintr-o dată cântecul începe să ne cânte. Acest cântec vechi mă cântă. Da. Atenție! Trebuie să fim atenți să nu devenim proprietatea cântecului, trebuie să fim în picioare. Puternic. Ce înseamnă să fii cântat de cântec și de ce trebuie să rămâi în picioare? E o descriere extraordinară. A fi cântat de cântec sugerează o stare în care performerul transcende ego-ul, devine un canal pentru ceva mai vechi, mai mare, o energie, o calitate vibratorie, o tradiție. Dintr-un cântec ritualic, o mișcare. Exact. E o formă de transă, dar o transă activă, conștientă. Însă, avertismentul atenție, trebuie să fim în picioare, e crucial. Nu e vorba de a te pierde pasiv în energia aia. Nu e abandon total. Nu, dimpotrivă. Necesită o prezență și o conștiință sporite, o structură interioară fermă. Aici intervine rolul acțiunii, partitura precisă. Ea e ancora. Structura care permite navigarea stărilor ăstora intense, fără să fii copleșit. Și permite munca cu sine însuși. Exact.
termen preluat de la Stanislavski, dar cu alt sens, orientată spre verticalitate, accesarea unor stări mai subtile și, simultan, ancorarea lor în corp, în concret. Și rigoarea era pe măsură. 8 ore pe zi, zic materialele, uneori mai mult, 6 zile pe săptămână, ani la rând. O dedicare totală. Lucru sistematic pe elemente foarte precise, cântece cu potențial vibratoriu, partituri de impulsuri și reacții fizice, structuri de mișcare arhaice, cuvântul ca sunet și energie. Un cuvânt atât de vechi, încât e aproape întotdeauna anonim. Exact. E la polul opus față de ritmul teatral obișnuit, cu premiere rapide, și munca asta a continuat la Pontedera și după ce a primit recunoașteri majore, Catedra la Collège de France în 96. Creată special pentru el, antropologia teatrală. Da. Iar Work Center-ul și-a adăugat numele lui Thomas Richards ca semn al continuității. O viață întreagă. O căutare fără pauză. Jerzy Grotowski s-a stins în ianuarie 1999 la Pontedera. Da. Și un detaliu semnificativ. Cenușa sa a fost împrăștiată în India, conform dorinței lui. Un gest care încheie cumva simbolic un parcurs marcat profund de explorarea tradițiilor spirituale și performative din întreaga lume. Deci, recapitulând traseul ăsta, uimitor, am pornit de la teatrul ca spectacol, focusat pe spectator. E efectul asupra spectatorului. Am trecut prin experimente participative, prin căutarea surselor comune. A performanței umane. Și am ajuns la arta ca vehicul, o disciplină interioară extrem de riguroasă, structurată prin acțiune și centrată pe transformarea performerului. Exact. O mișcare clară de la exterior spre interior. De la întrebarea ce efect are asupra publicului la întrebarea ce proces declanșează în practician. Teatrul devine un instrument. Un instrument de o precizie extraordinară. Aproape o tehnologie spirituală, dacă vrei. Pentru o muncă profundă asupra conștiinței, unde acțiunea structurată e cheia pentru a naviga complexitatea interioară și a atinde spre verticalitate. Și privind în urmă la toată evoluția asta, de la spectacol la vehicul interior, nu pot să nu mă întreb ceva. Dacă în ultima etapă Grotowski a dedicat atâta energie acestei arte ca vehicul, care părea să funcționeze și independent de un public tradițional, ce ne spune asta de fapt despre esența actului performativ? O întrebare bună. Ce redefinește în relația asta complexă dintre creator, procesul lui intim și orice formă de martor exterior? Rămâne de explorat, poate.